vrea să rog pe colegii mei să vă prezinte prima parte a filmului realizat de revista noastră, o trecere în revistă asupra celor mai importante momente pe care bicicleta ni le poate oferi. Aceasta a fost prima parte care ne-a introdus în subiect. Suntem deja în întârziere. Să trecem la treabă, la lucruri pentru care am venit de fapt astăzi, mai concrete. Până reprezentanții primelor județe în ordine alfabetică, de la Argeș până la Dâmbovița inclusiv, Argeș, Bacău, București, Călăraș, Constanța și Dâmbovița, am rugămintea să meargă împreună cu domnul Dănciulescu la laboratorul de fizică. Vă rog frumos să îl așteptați pe dânsul în fața ușii principale, la coridorul chiar din fața aulei. Iar celelalte județe, de la Galați și până la Vâlcea, împreună cu doamna profesoară Suzana, la laboratorul de biologie. Laboratorul de fizică la parter și cel de biologie la etajul 2. Vom întârzia foarte mult. Plus că avem aici de la Suceava, nu veniți de departe. Și colegi care nu să mai participe și la altă. Da, și asta. Și teme de făcut, nu? Mai aveți și teme? Sau le-ați făcut? Prin urmare, întâi reluăm filmul. De fapt, nu este aceeași poveste. Mai departe vom urmări filmul realizat, repet, de Mihaela Sofiei și Anca Spiridon, cărora le mulțumim foarte mult. Mai sunt și probleme tehnice. Cu bicicleta nu s-ar întâmpla asta, nu? Credeți că fără sonor se poate? Orice se poate, nu? Dacă vrem. Se pare că avem nevoie de sunet. O să vedem cum ne putem adapta. Ia, să vedem. Poate reușește. Să ținem pumnii. Gata. Vizionare plăcută și scuze de aceste mici nereguli. Se mai întâmplă, să știți.
Mulțumim! Urmează acum prezentarea unor proiecte în care sunt implicați elevii și avem în primul rând Adela Grasu, clasa 12 de la Colegiul Național Gheorghe Lazar din București, problematica schimbărilor climatice și bicicleta ca mijloc nepoluant. Să vedem ce ne spune. Bună ziua! Mă numesc Adela Grasu, sunt în clasa 12 la Liceul Gheorghe Lazar, sau pot fi că am fost în clasa 12 pentru că tocmai s-a terminat. Sunt și voluntar la Serviciul de Ambulanță București Info, dar astăzi am venit să reprezint Asociația Green Initiative, condusă de Felicia Inculescu Popovici, care își propune să informeze și să ofere anumite idei și asupra schimbărilor de mediu. Și pentru asta am venit astăzi să vorbim despre tema centrală a acestui concurs, despre biciclete și folosirea bicicletelor în contextul încălzirii globale și a schimbărilor climatice. Am început cu această imagine, pentru că cred că este reprezentativă pentru curentul acesta green care a pornit de a proteja pământul și de a face anumite schimbări. Este prima imagine care s-a făcut a pământului, o fotografie din spațiu, din anii 70. Și sunt câteva informații pe care mulți dintre voi probabil le știu deja și sunteți interesați și de aceea ați participat în acest concurs, pentru că vă pasă de aceste lucruri. Pământul este singura planetă de care știm noi, pe care să se poată trăi, pe care să putem dezvolta ecosisteme. Și din acest motiv este cu atât mai important să încercăm să schimbăm lucrurile și să ne păstrăm ecosistemul în starea lui bună și funcțională. Vreau să vă spun că aceste schimbări climatice nu sunt cunoscute de ieri de astăzi. Încă de acum 102 de ani oamenii și-au dat seama că se întâmplă ceva, că au loc niște schimbări și că trebuie să ne implicăm în combaterea lor. Pentru că schimbările de multe ori sunt bune, dar în acest caz schimbările s-au dovedit a fi în defavoarea noastră. Despre efectul de seră, mulți dintre voi știți probabil, se vehiculează în media de foarte multe ori. Suntem învățați la școală, mai mult sau mai puțin, nu știu cât de bună este informarea care se face asupra efectului de seră. Cert este că este un proces dramatic, pot să spun, care se întâmplă și n-am vrut să vă fac eu o sinteză a acestui fenomen. Ne-am inspirat din alcătuirea acestei prezentări din filmul An Inconvenient Truth, un adevăr incomod, realizat de Al Gore, care a primit premiul Oscar pentru cel mai bun documentar acum câțiva ani. Și aici mai departe avem un scurt extras din film, unde se va explica direct de la sursă cam care este treaba cu efectul de seră și cu încălzirea globală. Brings up the basic science of global warming, and I'm not going to spend a lot of time on this because you know it well. The sun's radiation comes in the form of light waves, and that heats up the Earth, and then some of the radiation that is absorbed and warms the Earth is re-radiated back into space in the form of infrared radiation. And some of the outgoing infrared radiation is trapped by this layer of atmosphere and held inside the atmosphere. And that's a good thing because it keeps the temperature of the Earth within certain boundaries, keeps it relatively constant and livable. But the problem is this thin layer of atmosphere is being thickened by all of the global warming pollution that's being put up there. And what that does is it thickens this layer of atmosphere. More of the outgoing infrared is trapped. And so the atmosphere heats up worldwide. That's global warming. Now that's the traditional explanation. Here's what I think is a better explanation. Global warming, or not like it hot. You're probably wondering why your ice cream went away. Well, Susie, the culprit isn't foreigners, it's global warming. Global warming? Yeah. Meet Mr. Sunbeam. He comes all the way from the sun to visit Earth. Hello, Earth. Just popping in to brighten your day. La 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 la. And now I'll be on my way. Not so fast, Sunbeam. We're greenhouse gases. You ain't going nowhere. Oh, no.
Pretty soon, Earth is chock full of sunbeams. They're rotting corpses heating our atmosphere. How do we get rid of the greenhouse gases? What? Da, sper că v-a plăcut această prezentare și vă sfătuiesc să vedeți și restul filmului, pentru că este destul de educativ. Dar mai departe, ceea ce trebuie să continue acest filmuleț și vom vorbi noi, ceea ce se întâmplă mai departe, după ce s-a instalat acest efect de seră. Noi suntem bombardați cu informații, cum că suntem în schimbări climatice, că a început încălzirea globală, nu se explică foarte clar ce se întâmplă și nu prea ne dăm seama de proporțiile acestui fenomen. Aici aveți două imagini luate din satelit, cu gheața de la poli. Vedeți că față de 2003, față din 1979 și 2003, există o scădere dramatică a nivelului gheții. Deci lucrurile se întâmplă foarte repede. Dacă timp de sute de ani gheața nu s-a topit, apele pământului au rămas așa ca la început, în ultimele câteva zeci de ani acest lucru s-a accelerat. Și nu știm exact în ce ritm se accelerează. Problema este că vom ajunge în momentul în care nu se mai putem controla acest lucru. Deci aici aveți un citat. Și oricum, concluzia este că în câteva zeci de ani noi, practic, generația care acum este la școală, la liceu, la facultate, vom avea de luptat cu niște fenomene de proporții foarte mari. Acesta este ce a mai rămas dintr-un ghețar care ocupa câțiva kilometri pătrați ca suprafață, ca să spun așa. Deci, dacă înainte era un ghețar, pur și simplu o excursie pe ghețar implica echipamentul de alpinism și tot ce înseamnă, acum a rămas ceea ce vedeți în imagine. Și imagini există, dacă o să vedeți pe internet sau în reviste, există imagini făcute în urmă cu câteva zeci de ani și acum cu ghețari, cu lacuri, cu suprafețe care s-au transformat dramatic și nu mai pot fi recunoscute. Nivelul oceanului planetar este în creștere și acest lucru deja se observă. Sunt țări, nu știu, ca să zic, ca Olanda, care vor ajunge să fie inundate în ritmul acesta. Sunt așezări întregi, coasta de est a Statelor Unite. Are orașe ca New York, insula Manhattan este pusă în pericol de aceste fenomene care se întâmplă din cauza încălzirii globale. Iar anumite țări insulare sunt amenințate chiar cu dispariția. Iar în câteva zeci de ani, într-o 100 de ani, să nu mai existe deloc. Cred că ați observat că și în România fenomenul acesta al încălzirii globale se simte din ce în ce mai mult. Avem ierni foarte, foarte friguroase, precipitate, spumă de zăpadă. Vara este foarte cald, caniculă, începând din luna mai până în septembrie-octombrie, foarte cald. Secetă, acest lucru afectează și culturile de cereale și tot ceea ce cultivăm noi. Practic suntem forțați să ne schimbăm stilul, să ne schimbăm tot ceea ce înseamnă să nu mai cultivăm aceleași plante, să trăim într-un alt stil. Avem din nou un alt fenomen care se întâmplă, acela de inundații. În ultimii ani vedem din ce în ce mai des inundații în anumite țări care înainte nu se confruntau cu așa ceva. În România au fost fenomene ieșite din comun. Pur și simplu tot ceea ce înseamnă natura și fenomene climatice sunt date peste cap. Și ceea ce încercăm noi să spunem este că acest lucru se întâmplă din cauza noastră și că nu neapărat trebuie să rămână așa, nu sunt niște lucruri care nu se pot schimba. Ele de la niște schimbări mici se pot produce ameliorări. 7 din 10 dezastre naturale înseamnă foarte mult. Ceea ce înainte era legat de intervenția umană propriu-zisă, acum este ceva indirect legat de climă. Incendiile de pădure și ele au proporții tot mai mari și nu neapărat în România, aici ne confruntăm mai puțin cu ele, dar sunt țări în care incendiile de pădure nu mai pot fi ținute sub control. Grecia, spre exemplu, se confruntă cu așa ceva, este o problemă națională. Și acest lucru duce la creșterea concentrației de dioxid de carbon, care mai departe duce la accelerarea efectului de seră. Și toate aceste fenomene sunt în lanț. Furtunile, tornadele, uraganele, și ele au fost influențate de climă și de activitatea noastră. Și veți vedea că activitățile noastre de zi cu zi sunt cele care conduc pas cu pas la schimbările climatice.
Aici avem o problemă în care vi se va prezenta din nou un filmuleț. Avem foarte multe specii de animale amenințate cu dispariția și se spunea în anumite statistici că în fiecare zi dispar câteva specii de animale. Așa ceva nu s-a mai întâmplat până acum. Și riscăm să pierdem anumite specii, să devină în istorie, ceea ce până acum nu s-a mai întâmplat în vremea dinozaurilor, să dispară specii care erau foarte stabile. Deci până în 2100 nu e chiar așa mult timp, dacă să ne gândim că suntem în anul 2011 și, nu știu, copiii, nepoții noștri să nu mai aibă parte de ecosistemul așa cum l-am primit noi, este ceva destul de trist. You might say, why is that a problem? And how could the Arctic ice cap actually melt so quickly? When the sun's rays hit the ice, more than 90% of it bounces off right back into space, like a mirror. But when it hits the open ocean, more than 90% of it is absorbed. And so, as the surrounding water gets warmer, it speeds up the melting of the ice. Right now, the Arctic ice cap acts like a giant mirror. All the sun's rays bounce off more than 90%. It keeps the Earth cooler. But as it melts, and the open ocean receives that sun's energy instead, more than 90% is absorbed. So there is a faster buildup of heat here at the North Pole, in the Arctic Ocean, and the Arctic generally, than anywhere else on the planet. That's not good for creatures like polar bears who depend on the ice. A new scientific study shows that for the first time they're finding polar bears that have actually drowned, swimming long distances, up to 60 miles to find the ice. And they didn't find that before. But what does it mean to us to look at a vast expanse of open water at the top of our world that used to be covered by ice? We ought to care a lot. Deci acesta este unul din fenomenele legate de dispariția speciilor, care este foarte îngrijorător. Așa ce nu s-a mai întâmplat până acum. Trebuie să vorbim puțin de ceea ce stă la baza acestui fenomen de încălzire globală și de efect de seră. Se spune în media că noi nu prea avem ce să facem pentru că este vina industriei. Este adevărat că cel mai mare poluant la nivel global este industria. Deci, din cauza că ardem combustibili fosili, petrol, cărbune, gaze naturale, acest lucru duce la creșterea nivelului de dioxid de carbon din atmosferă. Și nu numai. Faptul că tăiem pădurile, din diverse motive, pentru că suntem o societate consumistă, pentru că vrem să construim, pentru că vrem să facem tot felul de lucruri. Despădurim, prin urmare nu mai există această suprafață de pădure care să diminueze nivelul dioxidului de carbon din atmosferă. Apar terenurile agricole, cei drept, pentru că populația este în creștere și avem nevoie de hrană. Dar, pe de altă parte, trebuie să menținem un echilibru. Deșeurile, aici cred că știți cu toții, pentru că am văzut expoziția de afară formată din de lucruri reciclate pe care le-ați folosit din nou. Deșeurile sunt o mare problemă. La nivel global, cantitatea de deșeuri adunată anual, nu știu, dacă ar fi așezată pe suprafață, ar fi de dimensiunile unei țări de mai mari. Și nu numai atât. Deci sunt din diverse motive apare această poluare cu gaze, cu deșeuri, faptul că despădurim. Autovehicule și avioane, pentru că tema centrală a acestui concurs a fost bicicleta. Trebuie să știm că faptul că am devenit dependenți de autovehicul duce și asta la încălzirea globală, la accelerarea acestui proces. Pentru că am devenit o societate care se dea viteză foarte mare, vrem să ajungem repede undeva, vrem să terminăm repede, nici unde ne grăbim. Fiecare vrea să ai o mașină, fiecare ce spune fiecare elev când face 18 ani, vrea să-mi iau carnet, să-mi iau o mașină. Totuși trăim într-un oraș în care nu se pretează acest lucru, pentru că traficul nu prea ne dă voie, mai mult avem de pierdut decât de câștigat. Au început să apară și aceste piste pentru bicicliști, au început și lucrurile să se miște și la noi în oraș. În capitalele mari europene, bicicleta este un mod de viață, deci autovehiculul a devenit așa ceva pentru excursii, pentru călătorii cu scop precis, până la școală sau până la serviciu, oamenii civilizați și educați cu bicicleta. E adevărat că a spus și că fermele mari de animale generează gaze cu efect de seră. În România, nefiind tot atât de industrializat și lucrurile la un nivel atât de mare, este adevărat că contează mai puțin.
În agricultură și acolo, noi putem să spunem că suntem o țară totuși destul de tradițională, care folosește metode tradiționale, țăranii nu prea folosesc îngrășăminte chimice sau utilaje, dar trebuie să fim conștienți și de prezența acestui factor. Acest grafic ne spune cam cum a evoluat stilul nostru, cât de mult consumăm. Dacă să ne gândim că în acest grafic este vorba de cantitatea de energie, de obiecte pe care le folosim, de ceea ce cumpărăm, ceea ce consumăm. Dacă am pornit destul de echilibrat, observăm că în secolul trecut s-a făcut o trecere bruscă și am ajuns să consumăm foarte mult. Noi, dacă ne evaluăm acasă ce se întâmplă, câtă energie consumăm, cât timp stă calculatorul deschis fără să-l folosim de fapt, câte lucruri cumpărăm fără să le folosim, totul se reflectă în acest grafic. Și temperatura medie anuală, probabil că ați observat și în România, că vedeți sunt din ce în ce mai calde, la nivel global se întâmplă acest lucru, tocmai din cauza topirii calotei glaciare, din cauza bombardamentului cu raze care rămân în stratul de atmosferă. Și concentrația de dioxid de carbon ca atare crește și ea alarmant. Faptul că suntem, în majoritatea în sală sunt elevi, sunt tineri, noi trebuie să știm că avem niște standarde la care trebuie să ne ridicăm. Pentru că aceste lucruri am conștientizat că se întâmplă și avem și soluții. Soluțiile sunt să ne schimbăm puțin comportamentul. Să încercăm să ne gândim și la viitor, ce se întâmplă în viitor, ce se întâmplă cu generațiile care vin după noi, ce se întâmplă cu noi până la urmă, pentru că vrem să trăim și noi într-o lume mai curată, mai puțin poluată, să ne simțim bine când mergem undeva. De asta, legându-ne de tema centrală a concursului, de mersul cu bicicleta, legându-mă și de activitatea paramedicală, ca să spun așa, suntem puși în pericol, pentru că văd atâția tineri care sunt obosiți, care sunt lipsiți de energie, care spun că nu sunt în stare să învețe, nu au randament, nu pot să muncească. Mersul cu bicicleta este nu numai benefic din punct de vedere fizic, pentru că nu avem timp să ne ducem să facem sport, pentru că nu mai mergem pe jos, mergem cu mașina. Din punct de vedere psihic, avem nevoie de un moment în care să ne concentrăm pe un singur lucru, să nu ne mai gândim la tot ce este în jur și să ne destindem puțin. Și acesta intră în aceste planuri pe care le avem noi. Să ajungem după 2050 într-o societate fără emisii de gaze de efect de seră. Nu știu dacă va fi posibil acest lucru, dar măcar este important să încercăm. Iar electricitatea consumată acasă, becurile trebuie să fie economice, pentru că am ajuns totuși la un nivel în care putem să facem acest lucru. Aparatura nu trebuie să meargă în continuu fără rost. Cei care își construiesc case trebuie să se orienteze spre green living, așa noi spunem. Chiar un exemplu sunt cei din conducerea Green Initiative, asociația pe care o prezint astăzi, care și-au construit în Mogoșoaia o casă 100% green, care se folosesc de energie solară, de energie eoliană, care își cresc flori în grădină și tot ceea ce ar trebui noi să facem ca să ne simțim mai bine. Transportul în comun, mersul pe jos și bicicleta. Acesta este un lucru pentru care militez tot de mult, pentru că nu ne convine nici nouă să trăim într-un oraș. Avem cea mai poluată capitală europeană. Nu știu, este un lucru, adică față de toate celelalte țări, care nu știu dacă toate țările din UE au un nivel mult mai bun, mult mai mare de civilizație sau de nivel de trai decât noi. Deci nu ar trebui să fim chiar așa. Am văzut și mă bucură să văd din ce în ce mai mulți bicicliști în parcuri, pe străzi. În general, oamenii cred că se orientează spre altceva, dar e cu atât mai bine să repetăm lucrul ăsta, pentru că despre asta este vorba, să ne schimbăm un pic viziunea. Dacă pe noi nu ne-au învățat, nu știu, poate cei din familie n-au timp, sunt prea ocupați, atunci măcar mai departe să putem să vă și informații. Iar este un lucru bun să încurajăm producția locală, pentru că tot acest proces de cultivare în altă țară, de împachetare, legumele, fructele, tot ceea ce importăm, sunt împachetate, sunt transportate, ceea ce consumă benzină, ajung în țară, iar sunt despachetate, sunt împachetate, iar consumăm ca să putem să facem toate aceste procese. Și atunci e mai bine să folosim producția locală și să încurajăm puțin în felul ăsta și economia și un pic de viață mai sănătos. Vacanțele, nu știu dacă cineva ar renunța la vacanța lui, nu știu, insule exotice sau nu,
Dar oricum, o vacanță în care plecăm cu bicicleta sau plecăm pe jos la 3 km distanță de casă în afara orașului, poate să se dovedească mai frumoasă decât un drum cu mașina 5 ore până pe litoral sau într-o stațiune foarte aglomerată, doar ca să ne simțim și acolo și mai stresată și mai aglomerată. Colectarea selectivă a deșeurilor am văzut că începe să se extindă în toate școlile și în orașe. E bine să nu evităm containerele astea, pentru că totuși ne le-a pus acolo, a făcut un efort. Totuși e adevărat că câteodată ele nu sunt colectate, noi ne ținuim și ne colectăm așa și firmele care au fost angajate nu-și dau imerezul, dar dacă facem acest efort, poate totuși până la urmă să se colecteze așa cum trebuie. Hârtia este o problemă. Peste tot se folosește hârtie în exces. Scriem, facem diferite documente de care de fapt nu avem nevoie. Eu sunt pro-electronic. De ce mai avem atâta tehnologie și sistemul ăsta informatic dacă nu-l folosim? Avem aici foarte multe motive pentru care hârtia nu ar trebui să mai folosească în exces. Deci tot ceea ce puteți să faceți online sau cu ajutorul calculatorului, e bine să nu evitați. Plasticul este și el o problemă pentru că nu se degradează. Deci plasticul nefiind ceva organic, durează 10 de ani până se descompune și reintră în circuitul naturii. Din acest motiv e mai bine să reciclăm. Aluminiu cu atât mai mult, pentru că aluminiu este chiar toxic pentru mediu. Și atunci toate acestea, nu știu, poate sunt lucruri care sunt spuse de zeci de sute de ori. Dacă cât le auzi de mai multe ori, poate îți vine să te gândești la ele. Când vezi o cutie de aluminiu, o sticlă de plastic, cum se declarăci. Ceea ce putem face noi, pentru că de asta am venit practic, să vorbim despre ceea ce putem face, este să urmărim toate aceste lucruri, să fim cât mai informați, pentru că avem toate sursele la îndemână, avem reviste, avem cărți, avem televiziune, avem internet, nu știu, se spune câteodată că media, televiziunea și internetul sunt nocive. Eu zic că sunt într-adevăr de mare impact și trebuie să avem grijă la ce ne uităm și ce citim, dar sunt o sursă foarte prețioasă de informație, pentru că, nu știu, poate acum 50 de ani nu avea nimeni posibilitatea să afle cât știm noi acum. Și folosind acest gen de informare, să schimbăm puțin mentalitatea. Evenimentele și proiectele câteodată sunt primite așa, hai să le facem și pe astea, că nu sunt așa de importante. Dar să știți că implicându-ne pas cu pas, poate nu face o schimbare concretă. Astăzi am participat la eveniment, astăzi se schimbă. Dar cu timpul asta e și ideea, pentru că suntem tineri, putem să ne schimbăm un pic modul de a gândi. Pentru că suntem totuși într-un stat democratic în care părerea noastră contează, cel puțin așa trebuie să conteze. Ceilalți trebuie să știe că ne preocupă și că știm și că ne pasă și că vrem să schimbăm și de asta există evenimente de astăzi în care privim cu seriozitate aceste schimbări, aceste evenimente în care suntem implicați. Avem aici niște gânduri și niște sfaturi ale unor oameni destul de importanți. Și ceilalți, nu știu, la nivel național și internațional sunt oameni care contează în spațiul politic și în persoane publice care se implică în aceste lucruri. Și dacă acești oameni se implică, nu știu, este un motiv în plus să știm că cineva ne susține. Închei prin a spune că doresc succes mai departe și la școală și în concursul de astăzi. Felicitări tuturor celor care au prezentat și care au lucrat și sper să reușim să facem ceva mai